Sunt Plăcinta Eliza, medic neonatolog și activez în cadrul Spitalului Clinic Municipal Gheorghe Palade. Deci, medicul neonatolog este acel medic instruit să acorde prima linie de suport a unui nou născut și pe lângă acestea se ocupă cu depistarea, diagnosticarea și tratarea afecțiunilor specifice și caracteristice acestei vârste. Din propria experiență, principalele afecțiuni sau probleme cu care se pot adresa părinții după externarea din maternitate sunt colicile, care atât de mult îi pun în gardă și îi deranjează, icterul, fie că este vorba despre un icter fiziologic sau un icter patologic, boala de reflux gastroesofagean, virozile pe care le pot înhăța nou-născuții de la ceilalți membri din familie. Iar consultațiile online sunt mai mult decât binevenite pentru o proaspătă mămică, care nu este nevoită să iasă din casă. Eu pur și simplu rezonez cu telemedicina. Acum trăim timpuri în care medicul poate fi de ajutor și poate acorda, de fapt, ajutor oriunde și oricând în lume. Este convenabil pentru ambele părți, atât pentru pacient care are nevoie de o consultație urgentă, fără a pierde timp pe trafic, a ieși din casă pregătit, cât și pentru medic, care poate fi de ajutor și să-și îndeplinească misiunea, cea de a ajuta pacientul. Platforma medicală Dr. Chat este o emancipare a medicinei. Permite medicului să consulte oriunde și oricând, în orice moment al zilei. Deci, puteți accesa platforma, mă găsiți în cabinetul meu virtual de pe Dr. Chat, gata oricând să vă răspund la toate întrebările voastre.